Bună ziua! Bine ați venit pe canalul meu. Proiectul de astăzi o să fie niște lumânări la care am cumpărat niște containere foarte frumoase de Crăciun. O să le umplu cu ceară de soia și în același timp o să vă arăt niște decorații din conuri care le-am luat din parc, conuri naturale pe care le bag în ceară. Pentru ele etapa o să fie mai lungă, pentru că trebuie să le pun în ceară de 2-3 ori, dar sper să vă placă. Pentru început o să vă arăt cum leg eu conul, deja pe celelalte le-am legat, dar ca să vedeți am luat o sfoară de cânepă și vă arăt exact cum o fac. Dacă aveți altă metodă este perfect. Eu pentru asta, fiind și rustic și elegant, mi s-a părut cea mai simplă metodă. Nu vreau să complic lucrurile, deci am făcut un nod și după aceea vin și leg în jurul conului, astfel încât încerc să ascund ața, oricum ața va fi colorată de către ceară, dacă nu, asta este, se vede un pic și oricum o să arate frumos, o să vedeți. În ceară o să bag ulei esențial ca să miroase și va da eu zic o atmosferă frumoasă pomului, pe lângă globurile care sunt. Tai capetele. Oricum, orice fel în care legați conul o să arate bine. Și așa va fi pe pom. Bun. Aici deja am legate. Am ales pentru astăzi două tipuri de ceară. Într-o ceară este ceară verde, am băgat colorant, iar cealaltă ceară este albă. Folosesc tot așa ceară albă, ceară de soia, în care am pus ulei esențial. Uleiul esențial pe care eu l-am pus este de portocale, dar dumneavoastră puteți să-ți puneți orice ulei esențial vă place. Trebuie un pic să vă arăt cum îl pun. Efectiv îl înmoi. Cred că se vede. Încerc să înmoi pe toate părțile cât mai bine, ca să intre cât mai bine. Este tot, iar după aceea trebuie să-l pun să se usuce. Asta este verde. Iar în partea cealaltă o să fac alb. Să vă arăt și aici cum e cu ăsta alb. Aici am mai multă cantitate de ceară, o să meargă mai repede. Dar cum ceara este caldă, trebuie după aceea să lăsăm să se usuce conurile. Și în funcție de cum iese, le mai punem încă o dată sau nu. Eu ce o să fac? O să le pun pe toate și o să revin după ce ceara s-a solidificat pe ele, ca să vă arăt cum arată. Cel mai bine așa îi. Și să vă arăt cât s-a pus după prima tură. Nu știu exact de câte ori o să le pun. O să vedem împreună, pentru că e prima dată când fac proiectul ăsta. Le las să se usuce. Eu revin, le continui cu celelalte și revin când sunt uscate. Până conurile se usucă, o să umplu paharele de Crăciun cu ceară de soia. Aici am ceară de soia 444, așa cum am explicat în celelalte videouri. Îmi place să utilizez această ceară pentru că atunci când se usucă și se solidifică lumânarea, lumânarea va fi uniformă la suprafață. Nu avem nevoie să facem corecturi. Așa cum am arătat și în celelalte videouri, pentru fiecare pahar de lumânare terminată am nevoie de 2 pahare de ceară pe care le voi topi. Am 3 pahare, voi măsura 6 pahare și le voi pune la topit. Ceara am măsurat-o deja. Deci ceara de aici este pentru
3 pahare. Paharele sunt mari, au 250 de mililitri. Și până ceara se va topi, o să pun fitilele, o să pun ceara la topit. Pentru ceară utilizez acest instrument de topire pentru ceară special. Se poate utiliza și în containere ca și astea, în baimaren. Ce aveți acasă, totul este binevenit. Revin, pun ceara și revin. Aceste lumânări de iarnă o să le fac două. Le fac cu esență de portocale, iar una o să o fac fără niciun ulei esențial, simplă, doar ca să creeze atmosferă în casă. Pun fitilul, îl fixez după aceea și aștept să se topească ceara. Am spus și în alte videouri, dacă vreți să știți exact toate etapele, o să pun în descripție video în care explic cum se fac lumânările din ceară. Este aceeași etapă de fiecare dată. Încălzesc ceara la 180 de grade Fahrenheit și după aceea torn uleiul esențial. În cazul în care vreau să fac ulei esențial, o las să se răcească la 130 de grade și abia după aceea o torn în container. V-am explicat de ce. Pentru că dacă o torn mai fierbinte, există posibilitatea să lase goluri de aer între pahar și ceară. Estetic nu sunt frumoase, dar în rest pot fi folosite. Am terminat, am fixat lumânările. Între timp, conurile se usucă. Revin când încep să pun conurile încă o dată în ceară. Au trecut cam 10 minute. Ceara a început să se solidifice, dar nu sunt perfect colorate. Încep să fie colorate. Asta este cu alb. Putem vedea un pic alb, dar nu este perfect. Între timp vreau să vă arăt ceva. Ceara mea, în care le-am pus prima dată, începe să se solidifice și vreau să încerc un experiment să vă arăt. Încerc să amestec, o să vedem dacă iese, conul cu ceara un pic solidificată. Să vedem cum iese. După aceea din nou o să topesc ceara, dar ca și experiment să vedem care iese mai bine. Cea unde am lăsat un pic să fie solidificată, deja s-a prins mai bine. Uitați cum vedeți. Acum să vedem. O și scutur un pic, că parcă pe unele îi prea mult. Dar poate asta este soluția. Să lăsăm un pic ceara. Vedem care variantă ne place. După mine asta a ieșit foarte bine și colorat. Am și câștigat de timp, în timp. Oricum încălzesc ceara și revin. Am reîncălzit ceara verde și ca să o vedeți, este mai un pic solidă, nu este lichidă deloc. Și continui cu celelalte două care le-am avut. Ceara albă încă este caldă, deci nu pot să o bag. Deci vedeți cum arată. E mai bine că se prinde mai bine pe ele. Să vedem cum arată la sfârșit. Și asta să-l pun. Asta amestec de alb cu verde. Să vedem ce iese. Nu știu. Ceara se solidifică foarte repede, o să vedeți. Nici n-am terminat să o pun și deja e solidificată, dar arată bine. Perfect. Și aștept acum ceara albă să se solidifice ca să pot să termin și cele albe. Revin.
Am revenit și continui proiectul cu ceara albă. Vă arăt cum arată cele albe. Sunt destul de drăguțe. O să spun că sunt mai finuțe decât cele verzi, care le-am băgat în ceara aproape solidificată. Continui a doua etapă. Ceara este rece, dar nu este solidificată. Este încă lichidă, dar nu este caldă. Așa că le mai pun încă o dată și o să vedem care dintre ele ies mai bine. Alea verzi, care le-am pus în ceară solidificată, sau astea. Și la sfârșit tragem concluzia cum este mai bine. Cum e prima dată când fac proiectul ăsta, măcar la sfârșit pot să vă dau niște recomandări. Cum este mai bine. Deci asta e a doua oară când o punem. Ei, asta văd că a căzut ceara de pe el. Încerc să-l corectez. Pentru că n-am putut să-l pun în picioare. O să încerc să-l sprijin în picioare. Să vedem acum cum îl pot sprijini în picioare. Să încerc să țin în picioare. Că dacă nu văd că... Las așa, o să vedem ce este. De fapt, nu. În concluzie, conurile astea nu sunt bune. Dacă pierd atâta ceară, conurile nu sunt bune. N-ar rost să le folosim. Le folosim numai pe astea mai mari. Am crezut că merg toate. Oricum, revin. Uleiul esențial folosit este portocală dulce. L-am cumpărat de pe Amazon. Și ton direct. După ce le-am umplut, le las să se solidifice și vă arăt la sfârșit exact cum arată. Cele două au ulei esențial, dar pentru a treia mai am încălzită ceară. O să umplu și a treia, care v-am spus că este fără miros, fără niciun ulei esențial. Am lăsat-o simplă, nu toată lumea le place cu ulei esențial. Bună ziua, am revenit, ceara s-a solidificat. O să vă spun concluzia mea. Conurile care le-am băgat în ceară albă de 2 ori și în care era aproape solidificată ceara, deci era rece, dar încă nu era solidificată, au ieșit mai bine. Îmi plac mai mult. Sunt mai naturale. Am pus și astea încă fără ață. Cum le vedeți, le încă au aici, dar astea le vom corecta după aceea. Pe lângă cele verzi sunt interesante, din punctul meu de vedere par artizanale. Nu sunt așa fine ca celelalte albe. Ia uitați-le prin comparație, că le puteți vedea. E mai multă ceară, dar oricum arată amândouă bine. Nu mă deranjează, miroase. Și e important că simțiți miros când le puneți. Concluzia mea după acest proiect este că conurile acestea nu s-a lipit nicio ceară pe ea, ca și cum nu există. Deci pentru acest proiect conurile de tipul ăsta nu sunt bune. Dacă e să căutați acest tip de con. Este cel mai bun. Vedeți? Ăsta este cu ceară. E drept că dacă îl pui pe pom nu se prea vede, dar mai delicate sunt cele albe, oricum le vrea. Arată și un pic ca și cum ar fi zăpadă. Ăsta la alt verde cu cel alb. Rămâne dumneavoastră să decideți care vă place. Eu oricum le folosesc. Le-am făcut să le dau cadouri. Vă arăt cum le împachetez ca să le dau cadouri. Am aici un sac un sac micuț, cumpărat de pe internet, de cânepă. Deci dacă vreau să le dau cadouri, o să le pun în sacul ăsta mic. Mi se pare foarte interesant. Le pui în sac și le dai cadou de Crăciun. Arată și bine.
arată așa, sau am mai cumpărat tot de pe internet niște cutii în care îl punem conul nostru în cutie, legăm cutia și putem să oferim conul nostru, care e ca și un glob. Poate fi pus pe pom, ca și un glob. Uitați, arată așa sau orice altă idee aveți, le puteți face și împreună cu o lumânare merge un cadou de Crăciun diferit făcut în casă. Bineînțeles că și lumânările s-au terminat, s-au solidificat. Le tai acum cu dumneavoastră fitilul. O să vă arăt exact cum este suprafața, tocmai că v-am spus că cu cât ceara este mai rece, cu atât este mai bine să turnăm ceara mai rece. De ce? Că suprafața rămâne perfectă. Ia uitați-vă la suprafațele astea, sunt perfecte, n-am niciun gol de aer, nu am nevoie nimic să le fac. Cele două le las așa, le-am tăiat fitilul, dar la a treia lumânare vreau să-i pun o steluță. Am pus în forme, am turnat ceară, steluță, le scot acum. Cum o să fac? Fac o gaură în mijloc. Steluța aici are flori de lavandă. Să văd dacă n-am una fără flori de lavandă. Toate au flori de lavandă. Pentru că am pus în ceară flori de lavandă. Da. Las așa și o găuresc. Trec o scobitoare. S-a rupt. Nu știu de ce se rupe. Unele nu se rup, unele se rup. Asta e, încercăm. Încerc încet să nu se rupă. Dacă toate se rup, nu mai pun niciuna. Și am rezolvat-o. Da, cred că s-a solidificat prea tare ceara, că nu reușesc niciuna să-i fac o gaură micuță, ca să pot să-i pun fitilul și să o pun în mijloc. Câteodată se întâmplă, câteodată nu. N-aș putea să spun de ce. Ei, cu asta am reușit. Să vedem dacă merge. Perfect. Până la urmă, una am reușit să o fac. Se întâmplă la proiecte, se întâmplă. Deci, așa arată cu steluța deasupra și fără steluță. Ca și cadouri, puteți da o lumânare făcută în casă, indiferent care, Moș Crăciun, și lângă puteți pune un con. Eu zic că arată bine. Arată foarte bine. Toate trei. Puteți da chiar două conuri. E o chestie naturală, se pune în pom și arată bine. Acesta a fost proiectul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Scrieți-mi în comentarii dacă aveți nevoie de mai multe explicații. Oricum, eu o să pun în link video în care vă arăt exact cum se fac lumânările cu toate detaliile. Atât pentru astăzi și vă reîntâlnesc la video următor.